Bună dimineața, a doua zi în Etosha National Park. Dar prima zi de safari adevărat, suntem cu mașină safari. Prețul extra mi s-a părut. Deci pentru două persoane, full day, mi s-au părut extraordinar de ieftin. 150 de lire. Și primul animal pe care îl vedem o antilopă. Ondika waterfall. Yeah, but unfortunately there is nothing much. Only springboks are out here. These are the antelopes of Etosha National Park. So and then we say that the springboks, they are many here in Etosha. So every corner you go, you can easily find a springbok. Așa arată un safari adevărat. Avem iarăși springboks. Din păcate am pierdut microfonul, știu că se audă vântul. Le-am văzut și ieri. Partea dreaptă avem niște impala. E mai mare decât springboks. These are all the antelopes of Etosha National Park. One number two on the first eastern. Avem și rinocerul. One number two on the first eastern of Ondika. Deci, în orice safari, când mergi, trebuie să vezi Big Five, adică rinocerul, leul, bivolul african, leopardul și elefantul. Din păcate aici, în Etosha, nu o să vedem bivolul african. Rinocerul l-am văzut. În Mikumi, când am fost, nu-l văzusem. Și leopardul. Leopardul e cel mai greu de văzut, pentru că de obicei e un animal nocturn, singuratic, stă în pomi. So that is a black rhino. We do have the black and white. Au alb și negru rinocer. White rhino and also black rhino, but they are more different because the black rhino is smaller than the white one. White is always big. Ăla alb e mai mare decât cel negru totdeauna. Yeah, and then if you check also to the head, it's more different. Hello there. The predator of their egg is snakes, and the predator of their baby sometimes is jackal and also hyena. Oh. Haina. Yeah, and then for the matured one, their predator is only human beings. Numai omul e prădătorul lor. Nu prea îi prădează nimic. Yeah, Animale. because you know that Când ajung la maturitate, struți. our large predator don't used to go for the ostrich because it's having a white meat. They only go for the red meat. Nu merg, prădătorii în general merg pentru carnea roșie, nu carnea albă. Daddy, Cum se face safari în Africa? Asta înseamnă să vii în Africa. Nu vii aici atâtea mii de kilometri, nu zbori în condițiile astea, să-ți etalezi buitoanele și Adidas și de la Gucci. Vii aici în Africa să vizitezi, să vezi, să interacționezi cu oamenii, să vezi animalele. Avem struțul acolo încă o dată, no, that. am arătat rinocerul. That's maybe more. Yeah. Aici avem și springbok și zebrele. Le-am arătat și ieri mai de aproape.
apart from the zebras, we have two pairs of zebras in Etosha. We have the mountain and also the plain zebras. Zebra de câmpie și au aici și zebra de munte. Yeah, the difference it is only to the form of their stripe and also in the body. Because the plain zebras, they have a big body, they are bigger than the mountain one. De aia de câmpie mai mare decât aia de munte, spune. And then if you check the form of their stripe, plain zebras, their stripe is not cover the whole body, it's only some part of the body. While the mountain, their stripe is cover the whole body from the mouth until to the legs. Decât două persoane în toată mașina. Așa am optat. Sper să vedem tot ce se poate vedea din top 5, Big 5, dar nu e și după noroc. Nu e nimic garantat, pentru că din safari de asta totdeauna e mai bine să faci safari câteva zile, nu de o zi sau de două. Și cel mai bine de obicei este să stai în mijlocul parcului național. Data asta am optat pentru un hotel, un camp, l-am marcat pentru starea de ieri, în afara parcului național. Și aici avem o gnu, antilopa gnu. Ce corne mare! Încercăm să vedem cât de mult se poate din fauna Africii. Și aici avem girafele, Springboks. Una, două, 3, 4, 5, 6 girafe. That one is the tallest animal we have in Etosha. Cel mai înalt animal din Etosha. Nu putea să fie altceva. We differentiate their genders looking to their horn also, because the male is having a big horn, and then the female is having a small horn. Ăla cu coarnele mai mari e Even mascul. the male is taller than the female. Și mai înalt bărbatul decât masculul decât femeia. You can find them in a dark brown colors and then also in the light brown color. For the giraffes to find in a desert, also in the opening area here in Etosha. Din păcate nu pot să vă traduc exact ce ne spune însoțitorul nostru, cuvânt cu cuvânt. Because of their long neck, it will be difficult for them to pick up the food on the ground.
Because normally whenever we approach them also to the water while drinking water, they used to bend their front legs so that they can easily drink. Deci când bea apă trebuie să-și aplece picioarele de față, pentru că nu pot să ajungă de multe ori. Cu atât de lung au gâtul încât nu ajung să bea apă și trebuie să se lase în picioare. Se aplece de picioarele din față. Lăsăm girafele și pălăcăm către următoarele animale. Am început ziua foarte bine. Cerul, girafă, zebre. Aici e recepția, Pocaucueju, am fost și ieri aici. E plin de turiști. Aici se și stă, am filmat și ieri aici, în locul acesta. Trebuie să plătim, aici se plătește intrarea în parc, de fapt. Foarte frumos locul acesta. Stil colonial. E extraordinar de frumos. Dacă data viitoare când o să vin aici în Etoșa, o să mă cazez aici, în Parcul Național. Nu pot să zic, e frumos și locul unde m-am cazat. Africa originală, adevărată, în vârful muntelui, la cort. E cort amenajat frumos, nu? Vorba, cum a spus și Dana Budeanu, una e să vii cu cortul în Africa, merg cu cortul la Vama Veche și una e să vii cu cortul în Africa. Ce vrei să fac? Vreau să mergem, că vor trece zebre de stradă. We can go to see the zebra there when he's gonna cross the road, if you don't mind. Avem animalele gnu, toate se duc la adăpat. În șir indian. Vezi cum știu ele? Nu, în urma lor sunt căprioarele, au ora lor de adăpat. Zebrele care traversează strada, dar nu pe zebră.
rinocer. Da, asta are și corn. Nu se apropie atât de mult de ele, de rinoceri, pentru că au spus că nu sunt imprevizibili și nu știi când pot să atace. E rinocerul negru, Black Rhino. Celălalt care l-am văzut nu avea corn. De obicei le taie cornurile pentru a fi vânați de braconieri în parcurile naționale. Eu ți-l face treaba mică. Deci face parte din Big Five. Nu l-am mai văzut în sălbăticie. Îl văzusem în Africa de Sud, dar era într-o rezervație. Aici, în sălbăticie. Lipsește leopardul din Big Five să-i văd în sălbăticie. Poate avem noroc astăzi. Hiena și leopardul sunt, care nu le-am văzut în sălbăticie, restul le-am văzut când a fost în Tanzania, când a fost în Africa de Sud. Foarte, foarte puține drumuri sunt asfaltate aici în Parcul Național. Marea majoritate se prezintă așa. Ca toate drumurile africane. Mă rog, toate au și drumuri bune. Ieri când am venit, asfaltate, marea majoritate, mare parte din drum. One is the collie bastard there, the collie bastard. So they are also flying. It's only that Această pasăre și they're zboară, flying, they don't fly a long distance. dar nu zboară pe distanțe lungi, Yeah, because they are very heavy when they are flying. pentru că e foarte greu. So and then that one is the main one. Acesta este un bărbat, un mascul. Avem iarăși girafele. Cel mai înalt animal de aici din savană. Male and female, and with their baby also. Mascul, femelă și au și copilul. Și au și pui. Nu știu cât de bine se pot vedea. Pui de girafă. Baby girafă. Ce se pune în grupul? Da. Și savana nesfârșită. Imensă. Deci marmotele. Where the cars used to drive. So and then they also make friends with the mongoose, because the mongoose, we say that they can kill the snake. And then their predator is snake.
Ăștia nu sunt totul special. Sunt prietene cu marmotele alea adevărate, care alea, mangus, alea o mare șerpi. Și nu se duc în pădure adânc pentru că acolo găsesc predatorii. Antilopa Ornix, coarnele mari, am văzut-o și în deșert, în Dead Valley. Și acolo avem iarăși o grămadă de animale. Și aici avem o turmă întreagă de antilope Ornix. Am mâncat și chiftele, care cred că au fost făcute din Ornix ieri seară la dinner. Sau cel puțin așa am înțeles eu. Coarnele foarte mari. Și e animalul în deșert care... Together with the baby also there. Male and female with their baby. Ce să vină mai de aproape dacă se poate. Multe alte mașini, nu suntem singuri aici, pus și vântul. O altă girafă. Yeah. So that one is a Tosha shark pen. If you check in the map, it shows like a ray, like it is full of water. Yeah. But it's been 7 years now without water on the pen. Yeah. It's just dry. We only used to get water some part of the pen, but not the whole pen. Este un lac secat aici, în acest parc național. Nu se mai umple nici când, ghidul ne-a spus, nu se mai umple nici când este sezonul ploios. Yeah. Then those ones that have a big horn is the female. Yeah, I know that. Plin de animale aici în față.
animale aici. Ce groasă e asta. Toate sunt groase, uite-le. Te rog, gândirea să face. Toate animalele, ghidul ne spune că toate animalele acestea, și sunt sute, sunt struți, sunt nut, sunt zebre, sunt springbok, vin să se adapte, e o groapă naturală aici, de apă. Deci sunt sute de animale. Mamă, dacă sunt struții de mulți acolo, uite. Și avem și un grup de turiști, toți numai cu aparate profesionale, pardon. Sunt și ăștia clotele mari. Ornix, Springboks. Și plin de turiști. Este tot avem seama asta, stai în vehicul. Și a și spus că nu ai voie să cobori din vehicul. Curbe întregi, cred că sunt mii de antilope. Mii de antilope. Springboks. Toate animalele vin la adăpat. Facem o pauză de o oră și jumătate aici la recepția acestui parc național, să-i spun așa. Vom merge să mâncăm ceva. Este foarte frumos, v-am mai spus locul. L-am arătat și de dimineață. Piscină. Și după amiază vom încerca să arătăm iarăși imagini din Parcul Național. Nu știu, am mai filmat am mai postat un video de aici din Africa, primul care l-am postat. Interesul, la fel ca și pentru noi, foarte, foarte slab, nu știu de ce. Bănuiesc că am mai spus și mai multe, nu e talentul meu, n-am talentul oratoric, nu am talentul de a prezenta lucrurile așa cum trebuie și oricum e frustrant să vezi. Am încercat să arăt locuri destul de frumoase, de interesante și interesul e zero. Pare rău. Treaba asta. Știu, mereu mi-a spus că mă victimizez, dar nu mă victimizez, asta este. Avem iarăși o turmă de zebre.
Yeah, we can go. go. Yeah, we seen the elephant. Și mergem să vedem exact elefanții. Zebruțele, bye zebruțele. Dacă sunt de mulți. Aici vin animalele să atrape. Uite, repede că te pierzi de alții. The African elephant. So they are not the same, or they are not in the same family. Nu locuiesc, That is how nu they stau used to împreună, grouping themselves. nu se odihnesc pentru că nu sunt aceeași familie, aceștia 4. Ne spune ghidul nostru că sunt din aceeași familie și cel de acolo, Teropagnut, face parte din altă familie, de asta nu stau împreună. Și în partea cealaltă avem iarăși o turmă de zebre. Yeah. Let's go to the water world to see how is the elephant drinking. Yeah. Yes. Și mergem acolo la waterfall să vedem elefantul și girafa
Cum bea apă. Pentru elefanți. Ne-a spus ghidul că elefantul bea în jur de, se adapă de 2 ori pe zi și bea în jur de 120 de litri de apă, deci cam 240-250 de litri pe zi. E problem foarte mare cu apa aici în Namibia, ni s-a spus, în parcul național. S-a băgat de tot în apă. De tot a intrat în apă. Decât trompa mai rămas afară. Și că e periscopul de la submarin. Și cum se uită girafa la el. Ce curioasă e, așa mirată, ce face nebunul la acolo. Nu mai pleacă să bem și noi apă. Vezi, ia apă în trompă și după aia bagă în gură. Ăsta mai are de băut până la 120 de litri. 12 găleți de apă. Dacă îl bău 2-3. Uite acum ce mirate se uită la noi.
îndreaptă către apă, merg la adăpat. Păcate, până acum n-am reușit să vedem decât 2 din Big Five. Data trecută când am fost în Mikumi am văzut 3 din Big Five. M-am văzut decât rinocerul și elefantul, dar am văzut în schimb foarte multe girafe, zebre. Un alt grup de elefanți. Și au și un pui. Uite puiul de elefant. Vezi acolo puiul. Au un pui mic de tot. Da, este, uite atât. În față acolo. Ce tare, da. Trebuie să mă uităm și Coată struțul african, cea mai mare pasăre. Le-am mai spus ghidul și mai înainte, nu zboară. Schimbă, prădătorii nu o atacă, pentru că, în general, predatorii caută carnea roșie, nu carnea albă. Singurii dușmani ai struțului ar fi atunci ouăle și puii, ar fi șacalii și șerpii. Da. Uite-l acolo, da. În Africa de Sud am văzut mult mai bine, veniseră chiar lângă mașină. Struțul nu are creier sau are creierul foarte mic și de aceea el de multe ori fuge către dușman, către predator. Antilopele Kudu. Astea le-am văzut noi în Africa de Sud. da. Mi-aduc aminte. Nu prea se văd bine din cauza pomilor. Hey, we good? Yeah. Yes. Și încercăm aici să ieșim și noi din Parcul Național. Din păcate nu am văzut leul. Un alt ochi de apă, alte animale la adăpat. Data asta avem zebre. Zebre și antilope. Și cred că va fi chiar ultimul pas înainte de a ieși din Parcul Național. Cetățeanul ăsta cu Mercedes-ul nu știu ce caută el pe aici. Cetățean că de fapt, doamnă dragă, ai greșit perlaua. Nu are nicio șansă cu Mercedes-ul pe aici. Aici numai Toyota și 4x4.
Am văzut una Maroc. Rest numai Toyota. Și am mai văzut alea chinezești. O 4x4. Stai ca tocurile pe... Exact cum ai merge, da, exact în tocuri pui pe plaje. Ce căuta doamna pe aici cu Mercedes? Că aici rămâne. O mănâncă leu. Aia poți să ai și... Băi, Mercedes pentru așa ceva făcut. Fine. Da, dragi prieteni, aici e Tosha National Park, poarta principală. Avem și populația locală, spun că sunt Himba, nu știu ce sunt, o să încerc mâine să văd un sat Himba. Dorm aici în corturi. Aici mi-au rămas la bun de la voi și închei o nouă aventură africană. Am vrut să vă arăt cum arată un safari în Africa, ce poți să vezi, animalele sălbatice. Acum depinde de voi cât de mult o să apreciați această postare. Eu vă las cu bine și vă iubesc pe toți călători pe 7 continente. Vă îndeamnă să rămâneți alături de canalul lui și să urmăriți în continuare. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, un comentariu și dați un share la acest canal. Haideți, vă pe toți!